Lănuță, stai să te ajut. Chiar mulțumesc. Cum ați la tine dispoziția? Bine. Mulțumesc. Bunica, dar mătale cum ai cucerit pe bunia? Ei, cum? I-am gătit babă neagră. Ioane, Eu? azi facem babă neagră. Măcar zicea să vii și tu pe la noi. Bine, hai că vin. Ce, Elenuța, ce s-a întâmplat? E că l-am văzut pe Ionica. Măca, are să-ți spună ceva. Baba neagră cucerea inimile bărbaților. Deși toate ingredientele sunt albe, la coacere, baba devine neagră. Ingredientele le amestecăm cu multă dragoste. Cu cât mai multe găuri are baba neagră, cu atât mai iscusită este gospodina.